Salutare, dragii mei, eu sunt Gelia și în videoclipul de astăzi o să vă arăt un slime pe care l-am făcut special de Crăciun și nu m-am tuns. Doar că îl țin mai așa mai înăuntru. Că îl țin mai... Scuzați-mă, se aude mama mea, pare ce facem mâncare. Trebuie să vedem cineva. Ok, deci, da. Știu, se destul de bine cu așa, mai scurtuț. Cred că da. Oricum cred că o să mă tund. Deci o să arăt acum, am făcut de la școală floarea aceasta. Da. Dar nici o să arăt și am făcut și slime. Ok, știu că pare ciudat. Aici este, uite-te-vă. Ca să observă asta puțin. Ca să se vadă mai bine. Uite-te cum se vede. Întind două degete. 3 degete. Ok, în fine, aici e partea roșie, aici este verde. Da, și îmi place foarte, foarte mult. Iar astăzi o să vă arăt cum să păs eu sau cum o să pun eu mâna pe ele. Deoarece m-am destul de... Pardon. Vreau să rând acesta cu deodorant. Nu știu ce să pun. Dar în fine. Ok, vă arăt așa. Wow. Clipici cu de. Ok, deci ce cool. E super cute. Și cool. It's super. Aici trebuie să fie portocaliu și de aia. Pe aici prima tine portocaliu. Și acum să-l scot. Aici ca floricică sau mai bine să-l răsucesc. Ca să-l răsucesc și ta-da! Stați. Când s-a făcut. Pa, mama! Am zis pe mama pentru că s-a auzit că... O să fac un video în care o să vă arăt direcțiile de squish-uri. Deci chiar cred că după video o să vă arăt... deci cam așa a făcut. Deci nu mare lucru și deci da. O să vă mai... Acum o să fac iarăși un video cu colecția mea de squish-uri. Ok, deci să începem. Bye! Vă pup din toată inima mea. Și vă iubesc, vă rog frumos, abonați-vă, vă implor eu mult de tot. Deci dacă sunteți abonați la mine, spuneți-lor prietenilor, vă rog frumos să se aboneze la mine. Deci vă rog din toată inima, spuneți-le deoarece vreau dacă se poate să ajung maxim într-un an la vreo 40-50 de abonați. Nu știu ce o să fac, o să fiu cea mai fericită de pe tot acest pământ. Nu știu ce fericire a fost pe mine când am putut să văd că am 8 abonați. Chiar dacă este o sumă foarte, foarte mică de abonați, eu am fost foarte fericită. Și dacă aș fi avut doar un abonat, m-aș fi bucurat foarte, foarte mult din toată inima. Deci, da, din toată inima, dragii mei, vă rog frumos abonați-vă și apăsați pe butonul de like, nu pe dislike, pe like, vă rog frumos. Deci vă implor eu foarte mult de toată inima mea, deoarece eu țin foarte mult la acest canal de YouTube, fiindcă pot să mă, cum să zic eu, pot să zic ce simt, pot să zic, să arăt lucrurile mele pe care le am și cu care mă joc eu. Și da, parcă nu astea ar fi toate lucrurile mele, da, mai am și alte jucării, da. Deci vă rog frumos, abonați-vă, apăsați butonul de like, încă o dată vă rog frumos și da,
Vă pup din toată inima mea, dragii mei, și ne vedem în curând. Bye!